Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, așadar, pentru următoarele 24 de ore ce urmează pentru tine. Și avem așa, 7 de cupe, cavalerul de spade, da, valetul de monede. Este o perioadă în care, nu știu, parcă studiezi ceva, încerci să-ți dai seama de ceva, încerci să înveți ceva, dar parcă nimic nu-i concret. Ce văd eu aici poate să fie și o agitație în legătură cu niște iluzii sau în legătură cu o lipsă de informație. De asemenea, ce mai văd aici poate să fie și cineva care are mai multe opțiuni, o persoană care nu e sigură pe ea. Cavalerul ăsta de spade, uite, poate să vorbească și despre o rupere bruscă, despre o eliberare bruscă, poate să spună și despre un moment în care e ca și cum tai răul de la rădăcină, e ca și cum închizi ceva, rezolvi ceva aici cu viteza luminii. Apoi avem în plan personal lumea. Deci e un moment în care, uite, ai închis un capitol în viața ta. Poate este o perioadă în care ai o legătură foarte puternică cu oamenii din jur, poate ceva legat de zona străinătății, poate unii călătoriți în perioada aceasta. Ce mai văd este că ești într-o perioadă în care ești protejat sau protejată. Mai văd aici că din punct de vedere personal te simți împlinită sau împlinit, dar văd și un răspuns pozitiv. Apoi avem 6 de bâte, da? Deci o victorie pentru tine, o bucurie care apare. Poate să fie, uite, și un eveniment, da? O petrecere, o zi de naștere, ceva aici frumos se întâmplă. Ce mai văd eu e faptul că în plan personal ai luat o decizie înțeleaptă care îți va aduce succesul, care îți va aduce bucuria. Hai să vedem acum despre ce e vorba, da? Ce e cu lumea. Pajul de cupe. Pajul de cupe, asul de cupe, da? O veste bună. Uite, e o veste bună de la un copil, de la o persoană mai tânără. De asemenea, ce văd aici poate să fie vorba și despre un moment în care te simți liniștit, te simți relaxat. Mai poate să fie vorba și despre o veste care apare și care, bineînțeles, ține de sufletul tău. Uite, e ceva legat și de un drum. Hai să vedem 6 de bâte ce spune. Și avem așa, spânzuratul și pajul de spade, o legătură cu zodia pești. Da? O persoană, da, care se simte blocată, sacrificată, cineva care, știu eu, poate încearcă să dea de tine. Mai văd aici, bineînțeles, și energia unei persoane care se simte pusă la colț. Da? Unii poate chiar aflați niște vești destul de surprinzătoare legate de o persoană care vorbește mult sau o persoană care e foarte curioasă din fire. Dar pentru alții, ce văd eu aici, e faptul că în urma acestei decizii e ca și cum vezi viața altfel, da? Se întâmplă lucrurile diferit în viața ta. Mai văd și o persoană cu sacrificii, sau o persoană care se sacrifică. Uite, avem luna, da? Deci poate să fie și o oarecare teamă aici pe care eu o văd. O oarecare teamă de necunoscut. Uite, are legătură și cu un sfârșit. Da? E un sfârșit oficial, aș spune eu. Mai vreau o carte. 6 de monede. Da, uite. Primești bani, dai bani la rândul tău. Este un moment în care îți găsești echilibrul. În continuare, avem asul de bâte. Da? Asul de bâte care, uite, poate să reprezinte și o activitate nouă pe care o faci. Poate să reprezinte și o persoană nouă care apare în viața ta, fie prin intermediul locului de muncă. Pentru unii simt aici că e foarte multă energie pe care o aveți, foarte mult entuziasm. Apoi avem roata norocului sau roata destinului, deci lucrurile încep aici să se miște într-o anumită direcție. Poate să fie și un noroc pe care îl ai, un declic, o întâlnire norocoasă, o veste importantă care apare. Hai să vedem asul de bâte ce spune.
9 de cupe. Uite, multă împlinire, multă fericire. Nouă de cupe, 6 de spade. Da? O bucurie foarte mare pe care o ai. Mai poate să fie vorba și despre faptul că ești entuziasmat sau entuziasmată în legătură cu un drum. Și uite, aici poți avea o discuție importantă cu cineva. Și avem așa, steaua și 8 de cupe, o legătură cu zodia Vărsător. Da. O speranță aici pe care o dai la spate. Pentru unii poate să fie și acea lumină de la capătul tunelului care apare. Da? Mai poate să fie și că cineva renunță, cineva amână, cineva pleacă, da? dintr-o situație. Uite, avem din nou lumea și cu asul de spade și cu faetonul. Deci e clar că tu ești victorios dintr-o situație. Trei de bâte și uite, e ca și cum pui un pas înainte, deblochezi ceva. O primă bucurie pe care o văd, o primă victorie. Șapte de cupe. Da? Multe opțiuni. Multe oportunități. Pentru unii poate să fie și o bucurie foarte mare, ca și cum nu-ți vine să crezi cât de bine ies lucrurile. Apoi, surpriza, 2 de cupe, 3 de monede. Surpriza are legătură cu o discuție de la suflet la suflet pe care o vei avea, poate chiar un proiect comun cu partenerul tău sau cu o persoană foarte dragă. Mai poate să fie vorba aici și de o întâlnire pe care o poți avea, în cadrul căreia, nu știu, lucrezi ceva, rezolvi ceva. Hai să vedem 2 de cupe. Uh, 10 de bâte, puterea, da? Și 7 de monede. Surpriza, uite, o luptă, da? Destul de puternică pe care eu o văd. În legătură cu banii, în legătură cu economiile, în legătură cu ceva ce se lasă așteptat. Poate e vorba de o relație veche. Regina de bâte, cavalerul de spade, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Ce să te mire pe tine aici are legătură cu o persoană mai dură, poate să fie o rivală, poate să fie o femeie în același timp entuziasmată, energică, plină de viață. Fie femeia asta te încurajează, fie aici poate să apară și un fel de ceartă. Da? Zece de spade, deci surpriza are legătură cu un sfârșit. Da? Ceva se finalizează, ceva se închide. Îndrăgostiții, ermitul și 7 de bâte. O legătură cu zodia Gemeni, zodia Fecioară. Ce văd eu aici e o decizie înțeleaptă în legătură cu o relație. Da? O relație pe care o ai cu cineva. Poate să fie un prieten, poate să fie de dragoste, poate să fie cineva din familie. Deci, surpriza e ceea ce se decide în această discuție sau în această relație. Hai să vedem ce spune acest tarot. Și avem așa. Uite, aici surpriza e că pot ieși niște vești importante la suprafață. Vedeți că sunt lucruri de prin trecut, care acum ies, care acum se arată.
pot fi niște secrete care au fost ascunse, pot fi niște intenții care la fel au fost ascunse. Avem vulpea și drumul. Deci o persoană vicleană de la drum sau o persoană care își urmărește interesul aici în legătură cu o mutare, o plecare. Și avem crucea și labirintul. O persoană indecisă. O persoană care nu știe ce își dorește. Da? Poate să fie, uite, și o vestă care ține de un copil sau o vestă care ține de o persoană nouă. E un sacrificiu aici. Da? Cineva se pierde în credință, cineva se pierde într-un labirint. Surpriza e că cineva aici a încercat să mintă sau a încercat să acționeze într-un anumit mod. Și avem măștile, da, și bărbatul. Aici poate avea legătură cu o persoană care are o mască pe față, da? O persoană care are două fețe sau o persoană care este demascată, m-aș gândi eu. Și uite, aici ai un prieten sincer, un prieten care ți este alături. Dar pentru unii poate surpriza, știu eu, poate avea legătură cu dragostea. Hai să vedem ce spune oracolul în legătură cu surpriza. Și avem așa, avem casă, a te muta, a schimba casa, a te muta împreună cu partenerul și avem aici un animal de companie, da? Uite, deci că trebuie să acorzi mai multă atenție animalului tău de companie sau aici ți se spune să îți iei poate un animăluț de companie, da? Sau să urmărești mai mult mișcările acestuia sau, bine să vă spun, pentru unii dintre voi poate să fie vorba despre reacția animăluțului de companie la persoana asta. Avem răbdare, doar câteva luni și lucrurile vor deveni bune. Avem Mercur retrograd, da? Probleme electronice, probleme de casă și avem ciclu, da? Soartă, karmă, ceva care se închide și se deschide altceva. E ca și cum aici apare un blocaj undeva care pur și simplu finalizează un ciclu, pur și simplu finalizează o situație. Și avem, da, norocul este de partea ta. Din nou, uite, e ca și cum ai avea o protecție. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem pasiune, chimie și o relație toxică, da? Sau noi oportunități. O iubire pasională. Și avem o persoană care se simte ofilită, o persoană care se simte fără energie, o persoană timidă, o persoană care se simte cu potențial limitat. Și avem familie, grup, o regină de gheață. Poate să fie și o hotărâre, uite, care se ia, nu știu, poate în familia ta, poate este o hotărâre legată de un cerc de prieteni sau e ceva legat de muncă pentru unii dintre voi. Avem o relație deschisă, o persoană deschisă la minte, o persoană căreia, nu știu, îi plac petrecerile, îi place distracția. Da?
Da, deci, poate surpriza are legătură și cu partea asta de online. Da? Cu un cerc de prieteni. Repet, aici sunt niște discuții care te vor surprinde. Da? Poate chiar afli mult mai multe informații decât te-ai fi așteptat. Hai să vedem. Opa. Ce avem aici? Și avem așa. O curiozitate plăcută, proces și judecată și bucurie mică. Da? Deci, poate aici, știu eu, să aibă legătură cu o persoană dragă. Avem cadou, cunoștințe noi și scrisoare. Uite, surpriza pentru alții poate să însemne și o persoană nouă care apare. Da? Cunoști pe cineva nou sau intră o persoană nouă în viața ta. Și avem tranziție, schimbare și întâlnire. Deci se pare că întâlnirea asta îți schimbă viața. Da? Întâlnirea asta îți schimbă viața. Întâlnirea asta aduce în fața ta niște adevăruri, aduce în fața ta un moment de relaxare, da? E ca și cum afli ceva, te relaxezi, te liniștești. Avem o veste onorabilă și o bucurie mare. Eu cred aici că surpriza are legătură cu o bucurie foarte mare pe care o ai în cadrul unei întâlniri. Da? Și de ceva legat și de un bărbat. Da? Un bărbat înlăcrimat și mai văd un bărbat bine dispus. Da. Voi lua un ultim mesaj din acest oracol. Deci o întâlnire care îți schimbă viața. Și avem așa. Cineva încearcă să se bage între tine și un prieten sau cineva încearcă să dețină ceva ce tu vrei. Da? Și avem așa. Dorințele familiei devin realitate. Sau dorința de familie, da, devine realitate. Și avem, uite că e timpul să te distrezi, da? E timpul să te simți bine, e timpul să te bucuri. Și avem un noroc, da? Deci o întâlnire norocoasă, o întâlnire care îți schimbă viața. Da. Și încă o dată ne uităm la bază, avem luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.